Soluția pe care Dumnezeu a găsit-o este una foarte interesantă. De obicei, evreii, când aveau câte o problemă și trebuiau să părăsească țara, una dintre variantele și poate cele mai folosite variante era să plece la vecini. Și unul dintre cei mai primitori vecini cu evrei au fost chiar egiptenii. Însă Dumnezeu n-a încurajat niciodată pe evrei să se adăpostească în Egipt. Ba din contră, adăpostirea, refugiarea evreilor în Egipt era un act de necredință. Un act pe care Dumnezeu nu îl încuraja. Cu o singură excepție, când s-a coborât familia lui Iosif, atunci Dumnezeu a pregătit lucrurile. Dar, în general, cei care fugeau în Egipt mergeau ca să scape viața. Avram s-a coborât la faraon în Egipt. Lucru care s-a dovedit a fi o greșeală, pentru că Sara a fost luată de faraon, dusă haremului și putea să devină soția lui. Și în felul ăsta era dus în dificultate planul de mântuire a lui Dumnezeu. Pentru că prin Sara și Avram trebuia Dumnezeu să dea un copil, să se nască Isaac. Și nu prin faraon și Sara, ci prin Avram și Sara. Apoi vedem familia lui Iacov care se coboară în Egipt pentru a scăpa de foamete. Și Avram, tot să scape de foamete, s-a coborât în Egipt. Apoi vedem și alte persoane din Vechiul Testament care s-au coborât în Egipt. Spre exemplu, când David a cucerit Edomul, un om pe nume Hadad a fugit, a scăpat din Edom și a fugit în Egipt. Și acolo a scăpat de David. Ieroboam, când Solomon a vrut să-l ucidă, unde a fugit? Unde s-a adăpostit? Tot în Egipt. După ce a fost cucerit Ierusalimul pe vremea lui Ieremia, au venit evrei rămași în viață la Ieremia și l-au întrebat ce să facem în situația asta. Și Ieremia, sub inspirația lui Dumnezeu, le-a zis: rămâneți în țară, că veți trăi. Dar dacă vă veți coborî în Egipt, veți muri. Și evreii au zis: nu că tu le ispodești lucrurile astea. Și au luat pe Ieremia și l-au trezit în Egipt. Și acolo a venit faraon, a venit Nebucadnețar și a cucerit Egiptul și au pierit și evrei care s-au coborât în Egipt. În felul ăsta, vedem cum Egiptul a fost într-un fel un loc de scăpare pentru evrei. Dar Dumnezeu nu îi încuraja pe evrei, ba din contră le spunea să se încreadă în Dumnezeu. Blestemat este cel care se bize pe un muritor, pe un om. În schimb, de data aceasta, Dumnezeu îi spune lui Iosif în vis: ia pruncul pe Maria, mama lui, și duceți-vă în grabă în Egipt. Coborârea lor în Egipt are loc noaptea. Are loc într-un moment de grabă, pentru că îngerul îi spune: scoală-te, ridică-te, transmițând un sentiment de urgență. Ia pruncul, ia pe Maria și fugi de grabă în Egipt. Și Iosif se trezește și pleacă în Egipt pentru a reface exodul lui Israel. Și acum se împlinește o profeție prin coborârea Domnului Iisus în Egipt și implicit prin ieșirea din Egipt. Face referire sau vrea să aduc aminte de Israelul care în vremea tinereții lui, când era la începutul formării lui ca națiune, era tânăr ca națiune și Dumnezeu l-a ridicat
l-a scos din Egipt. Și profeția lui Osea 11:1 zice: când era tânăr Israel, l-am iubit și am chemat pe fiul meu din Egipt. Și acum spune cuvântul, zice, aceste lucruri s-au întâmplat ca să se împlinească. Adică cu scopul să se împlinească profeția lui Osea. Inițial, profeția lui Osea nu se referea la venirea Domnului Iisus, ci la o ieșire a lui Israel, prima ieșire a lui Israel din Egipt. Dar Dumnezeu vrea să spună prin această profeție că de fapt Domnul Iisus a venit să împlinească istoria lui Israel și prin Iisus să fim eliberați și noi din această robie a păcatului în care am fost târâți în urma neascultării noastre. Când Osea rostește această profeție, Israelul era dus în robie în Asiria. Și profeția în capitolul din Osea 11 vrea să arate restaurarea lui Israel. Pentru că prin Iisus, Israel este restaurat și noi suntem restaurați prin Domnul nostru Iisus Hristos. Slavă Domnului pentru acest lucru! De aceea, indiferent în ce situație suntem, prin Iisus Hristos avem parte de un nou esor. Că suntem în niște situații dificile, noi putem fi eliberați. Că suntem în robia păcatului, noi putem fi eliberați în această seară, deoarece Dumnezeu, prin Iisus, are totdeauna soluția pentru eliberarea noastră din robie, din situațiile dificile în care suntem. Și să spunem cu toții, slavă Domnului pentru acest lucru. În Iisus avem parte de un nou isod, pentru că la El este soluția pentru problemele noastre. Nu știm ce au trăit Iosif și Maria în Egipt. Posibil să se fie așezat în Alexandria, capitala Egiptului, un oraș mare, unul dintre cele mai mari orașe din vremea aceea, din Imperiul Roman. Alexandria avea în jur de 1 milion de locuitori și o treime din acești locuitori erau evrei. Pentru că Alexandria a fost un loc primitor a evreilor. Iosif și Maria au putut să vândă darurile pe care magii le-au adus și să trăiască. Dumnezeu a găsit soluție pentru ca ei să poată trăi. Să nu ne imaginăm că au stat o perioadă lungă de timp în Egipt, pentru că Irod a murit undeva în jurul anului 4. Înainte de Hristos. La noi este un pic calendarul decalat. După datele, cercetările care s-au făcut, după ce Irod a omorât pruncii din Betleem, nu la mult timp, Irod a murit și locul lui a venit fiul său, Arhelau. Probabil, în jur de un an să fi stat Iosif și Maria acolo. Cert este că Dumnezeu a găsit soluție pentru scăparea pruncului. Și soluția a fost ca să se împlinească o profeție biblică. Profeția unui nou esor de liberare pe care El o aduce adevărată eliberare. Domnul să fie binecuvântat. Un al doilea lucru pe care aș vrea să-l subliniez legat de acest nou exod este că în suveranitatea Lui sau suferințele noastre sunt în atenția suverană a lui Dumnezeu. Întotdeauna
suferințele noastre sunt în atenția suverană a lui Dumnezeu. Frați și surori, avem în continuarea pasajului descrisă o altă împlinire a unei profeții din Vechiul Testament, care la fel pare foarte interesantă. Profeție care era inițial legată de Israel, dar împlinită din nou în Iisus Hristos. Și anume, spune așa, de la versetul 16 în jos. Atunci Irod, când a văzut că fusese înșelat de magi, s-a mâniat foarte tare și a trimis să omoare pe toți pruncii de parte bărbătească de la 2 ani în jos, care erau în Betleem și în toate împrejurimile lui, potrivit cu vremea pe care o aflase întocmai de la magi. Și atenție! Atunci s-a împlinit ce fusese vestit prin prorocul Ieremia, care zice: un țipet s-a auzit în Rama, plângere și voce mult. Rahela își plânge copiii și nu voia să fie mânghiată, pentru că nu mai sunt sau nu mai era. Să observăm împlinirea și modul în care este introdusă această împlinire a profeției lui Ieremia. Să fim atenți la primul cuvânt, zice așa: atunci s-a împlinit profeția lui Ieremia. Și dați-mi voi să vă aduc aminte de profeția lui Osea. Și spune versetul 15. Zice, ca să se împlinească. Observați care este diferența între ca să se împlinească și atunci s-a împlinit. Ca să se împlinească vrea să arate că este o acțiune determinată de Dumnezeu. În schimb, cea de-a doua este descrierea unei împliniri. Deoarece Dumnezeu, în intenția Lui, n-a fost să omoare pruncii din Betleem. Asta a fost lucrarea lui Irod. Dar, mai departe mergând, împlinirea acestei profeții este de fapt o profeție legată de restaurarea lui Israel din nou din robie, din robia siriană și din robia babiloniană. Rahel a fost îngropată în apropierea Betleemului. Dacă ne uităm în cartea Genesa și studiile arată că Rahela ar fi fost îngropată lângă Betleem. Rahela, ca mamă a lui Israel, plânge pe fiii ei, născuți din Iosif și din Beniamin, pe Efraim și pe Manase și de asemenea pe Beniamin. Rahela plângea pentru că fiii ei erau duși în robie. Dar acum Domnul spune să se împlinească această profeție. Pentru că în continuarea acestei profeții, știți ce spune Dumnezeu? Versetul 16 din Ieremia 31 spune: oprește-ți plânsul, oprește-ți lacrima din ochi, că-și truda îți va fi răsplătită, zice Domnul. Ei se vor întoarce iarăși din țara vrăjmașului. În Domnul Iisus este împlinită și această profeție. Suferința lui Israel, plânsul pe care Israel a avut, Rahela, urmașii Rahelei, l-au avut pentru robie, acum este potolit prin Iisus Hristos.
Pentru că suferințele noastre sunt întotdeauna în atenția suverană a lui Dumnezeu. Nu sunt ascunse de Dumnezeu. S-a împlinit profeția. Pentru că Dumnezeu a avut în vedere să ne spună de o nouă restaurare. Restaurarea lui Israel, dar nu din robia pământească în care l-au dus babilonenii sau asirienii, ci din robia păcatului. Slavă Domnului pentru lucrul acesta. Irod, nu ne surprinde că a făcut măcelul copiilor. Era un împărat foarte dur, Irod. Și-a trădat aliatul ca să devină el rege. În războiul pe care l-a avut Marc Antoniu cu Octavian, el s-a situat de partea lui Marc Antoniu. Numai că Marc Antoniu a pierdut războiul în fața lui Octavian, care pe urma a devenit Cezar Augustus, pe timpul căruia s-a născut Domnul Iisus. Și Irod, știind ce urmează, că s-a aliat cu vrăjmașul câștigătorului. Știți ce a făcut? L-a întâmpinat pe Octavian, pe Cezar Augustus. Și a mers înaintea lui și a zis: iartă-mă și îți aduc aminte. Și te rog, gândește-te la următorul lucru. Nu la a cui prieten am fost, adică a dușmanului tău, ci cum am fost prieten. Spunând că el este un slujitor de nădejde, fidel celui pe care îl slujește. Și a intrat în grația lui Octavian și a dat să fie stăpân peste Iudeia, Perea și Samaria și Ituria și așa mai departe. Irod, ca să-și mențină tronul, și-a ucis 2 prunci prin strangulare. Și-a ucis soția, pe care o iubea foarte mult, pentru că o bănuia că îl va trăda. Și după ce a ucis-o, umbla prin palat și o striga: Mariame, Mariame, și ea nu venea. Și punea slujitorii să o caute, să o aducă fiind moartă. Ei nu i-au mai putut aduce. Și Irod îi chinuia, îi bătea, îi asuprea și a ucis fiii. La bătrânețe, în paranteză spus. Înainte de moarte, spune că s-a îmbolnăvit foarte rău Irod și de mai multe boli. Și în timp ce suferea foarte mult, a încercat să se sinucidă. Acolo îi duce mintea pe oamenii fără de Dumnezeu. Dar un gardian a scăpat. Și a pus în închisoare pe fiul moștenitor, care în momentul în care a aflat că Irod a vrut să se sinucidă, a strigat de bucurie. Și Irod a aflat de lucrul ăsta și l-a executat. A poruncit să fie omorât. Apoi, pe patul de moarte fiind, a dat poruncă soldaților săi să aresteze 2000 de nobili evrei și să execute în momentul în care el va muri. A fost lucrul ăsta cu scopul ca tot Ierusalimul, ca tot Israelul să fie jale în țară, spunea el, pentru că el știa că nimeni nu-l va plânge, că era un împărat atât de dur. Fiind un împărat atât de dur, nu ne surprinde decizia lui de a ucide pruncii. Dar, frați și surori, indiferent cât de dur ar fi vrăjmașul, cât de dur ar fi viața, suferințele noastre întotdeauna sunt în atenția lui Dumnezeu și să ne încredem în Dumnezeu, dacă cumva suntem în suferință. Și al treilea lucru pe care l-am amintesc și mă apropii de încheiere, este că Dumnezeu folosește uneori evenimentele din viața noastră, din jurul nostru, pentru a-și împlini planul Său. Schimbă uneori Dumnezeu împrejurările, situațiile, conjuncturile, le schimbă în așa fel
ca să fie împlinită voia Lui, pentru ca voia Lui să se facă. Iosif și Maria erau în Egipt. Și Dumnezeu îi spune lui Iosif, ia pruncul și pe Maria și du-te în țara lui Israel. Iosif, fiind un om neprihănit, a ascultat. A intrat în țara lui Israel, dar cuvântul spune, Iosif și Maria, dar când a auzit că în Iudeia împărățește Agrialau în locul tatălui său, Irod, s-a temut să se ducă acolo. Și fiind înștiințat de Dumnezeu un vis, a plecat în părțile Galileea. A venit acolo și a locuit într-o cetate numită Nazaret. Și din nou, ca să se împlinească ce fusese vestit prin prorocul, că el va fi chemat Nazarinean. Arhelau, fiul lui Irod, a domnit peste Iudeea, Samaria și Iudeea. Omul acesta a fost la fel de dur ca tatăl său. S-a căsătorit cu o samariteană și s-a făcut urât evreiul. Irod, Arhelau, a primit la un moment dat o reclamație din partea evreilor că Irod a măcelărit 3.000 de oameni în timp ce aduceau jertfele la Ierusalim. A fost atât de dur Irod acesta încât a trebuit chiar și cei de la Roma să-l dea jos. Și l-au exilat în Galia. Iosif a avut motive să se teamă de acest om. Dar frica aceasta pe care a avut-o Iosif a fost un scop. Spune că Dumnezeu i-a spus în vis să meargă în Galileea. Să nu meargă în ținutul Iudeii, ci în Galileea, și s-a așezat în Nazaret, un sătuc mic de vreo 400 și vreo 80 de locuitori. Un sătuc nesemnificativ în Israel. Dar s-a așezat acolo din nou ca să se împlinească anumite profeții. De data aceasta nu ne ajută textul să ne spună exact ce profeție din Vechiul Testament. Însă, este posibil să fie un joc de cuvinte între Nazarios, care înseamnă nazaritian, și Nazer, care înseamnă vlăstar sau o draslă. Și atunci se poate împlini profeția din Isaia, capitolul 11, versetul 1. Atunci o draslă va ieși din tulpina lui Isaia. Un vlăstar va da din rădăcinile lui. Și Iisus a fost numit pe parcursul misiunii sale pământești ca fiind nazaritean. Altă interpretare ar fi să fie asociat cu Nazireul din Vechiul Testament, care înseamnă consacrat lui Dumnezeu. Indiferent care a fost, Dumnezeu a mișcat, a făcut mișcările istorice în așa fel ca profețiile, ca cele spuse de El să se împlinească. De aceea, frați și surori, poate unii dintre noi suntem într-un moment de suferință. Alții poate suntem în robia păcatului. Să nu uităm că prin Iisus putem avea o nouă eliberare. Avem parte de un nou exod. Eliberarea noastră din robia păcatului, din suferințele în care suntem. Suferințele noastre sunt în atenția lui Dumnezeu. Dumnezeu ne poate elibera în suveranitatea Lui. El are tot timpul soluții pentru ieșirea noastră din suferință. Și de asemenea, Dumnezeu mișcă împrejurările, situațiile pentru a-și împlini planul Lui. De aceea să ne încredem în El. Venirea Lui Iisus Hristos ne aduce adevărata libertate. Nu eliberarea din Egipt, ci eliberarea